Bine v-am găsit la o nouă la prima colecție de petarde și artificii 2021-2022. Aceasta este colecția mea. Hai să începem. Începem cu cel mai mic. Aici avem o mitralieră făcută de mine. Așa. Piccolo. Categoria P1. Categoria P1 și Piccolo categoria P1. 20 de grame. 5 pachete. Așa. Niște vulcanași de la Fiji. Am dat unul, face foarte frumos. Arăt așa să aranjez puțin aici. Așa. Și niște artificii de tort. Așa. O bombă, un FS3 2021, fabricație 2021 de la Fire Show, categoria P1, așa, și un set de FS3-uri, tot așa, categoria P1, scris în română, 4 grame pe bucată. Nu știu cât e pe set. 4 ori 20, 80 de grame. 80 de grame. Un set. Din asta. Așa. 6 banane. Obiectiv principal. 6,5 grame. Pe set scrie categoria P1, dar aici nu văd, nu cred că scrie. Nu scrie categoria. Așa, direcție de tragere. Și avem una, două, una s-a spart, una, două, 3, 4, 5 și 6. Avem un set de așa, un set așa, ceva mai ușor. Și niște rachete de la Thunder Rush. Acestea fac foarte fain. De la Fire Show. Tip rachetă. Categoria P1. Așa. Și sunt de la nu scrie, dar scria pe cutie, era de la Fire Show. Scrie și aici. Așa, avem tot un set cu 6. 1, 2, 3, 4, 5 și 6. Cam asta este colecția mea de petarde și artificii.